Mă duc cobor jos, eu am 5 mere. Da, la mine. Stai-ți bag un. Bă, mai coborât. Îi dau, nu cred că mai are. Nu mai are mere, bă. Bă, că nu mai bag. Wow, băgam băr. Vezi ce hack are? Tu ai văzut până unde m-a dat? Tu vezi cum... Tu vezi cum dă? Dar nu pot să dau de la depărtare, că doar n-am niciun hack ca el. Da, mor. Bun, am scăpat. Câte mere mai are? Cum mă spar casca deja? Da. Bun, mor. Îți mor. Cum? What? Armura mea era full. Are hack. Are hack. Dă-i bani! Filmează-l, dă-i bani! Fă un filmuleț de 5 secunde și dă-i bani! Dă-i, nu mai are mere! Încearcă să ajungă la mine! Bă! Nu da în partea mea! Nu da în partea mea! Nu, fug! Mersi! Nu! Nu mai am perlă! Dă-i și tu în el, dă-i în el! Ce? Ce? Sper că l-ai fi... Bun. Ajutor! Mi-a rămas numai chestplate-ul.